Salutare vagabonzilor, aici Florin și în episodul de astăzi vom continua seria de tutoriale legate de editarea în Lightroom și vom vorbi despre exportul fotografiilor din Lightroom. În episoadele trecute am vorbit despre meniuri, despre import, despre editare. În episodul de astăzi vom vorbi despre exportul din Lightroom. Să zicem că am terminat cu editarea fotografiilor. Ne-am selectat toate fotografiile care le vrem într-un quick selection. Ok, le avem pe toate. Le selectăm pe cele care vrem sau putem să le selectăm pe toate cu control A. Și există două variante prin care le putem exporta. Unul este cu click dreapta export. Sau în meniul de library, butonul de export. Indiferent care variantă o alegeți, tot aici veți ajunge. Deci, care vă este mai la îndemână, pe aia folosiți-o. Hai să trecem prin toate taburile și să vedem exact care cum funcționează și la ce ne ajută. Primul este de export location, destul de simplu, ne spune unde vrem să salvăm fotografiile noastre. Avem trei variante, defaultul, un anumit folder pe care îl putem crea sau în același folder în care avem și fișierele RAW și practic ni le va băga împreună cu acestea. Ce recomand este să creăm un subdomeniu, un subfolder, pe care să-l denumiți cum vreți voi. Eu îl denumesc JPEG pentru că în mare parte fotografiile care le export sunt JPEG-uri. Pentru a nu amesteca practic fișierele RAW cu cele JPEG. Este destul de ușor de simplu de găsit astfel fotografiile. Mai avem opțiunea de a adăuga la catalog. Asta înseamnă că pe lângă fișierele RAW, în catalog vom avea și fișierele exportate, fie ele JPEG, DNG, TIFF și așa mai departe. Prefer să nu fac acest lucru pentru că oricum lucrez pe fișierul RAW. Următoarea opțiune este cea care ne întreabă ce vrem să facă Lightroom în momentul în care găsește o fotografie cu același nume. Prefer să mă întrebe. Dar putem să presetăm trei opțiuni, să sară peste acea fotografie, să scrie peste fără să ne anunțe sau să îi dea un nou nume. Prefer să mă întrebe, asta este varianta pe care am ales-o eu, voi puteți să alegeți pe care vreți voi, totul depinde de preferințe. Următorul este file naming, clar și simplu, practic aici ne denumim fotografiile. Dacă vrem. Eu fac asta de obicei când vreau să pun fotografiile pe site și nu vreau să îmi apară în descrierea fotografiei vag/2482. Poate vreau să-i dau o denumire care să fie ceva mai drăguț. Puteți să folosiți acest meniu. Ok, avem opțiunea de edit, unde puteți să adăugați o grămadă de alte detalii la fiecare fotografie, gen dată, metadata, dimensiune și așa mai departe. Eu prefer, în general, când le export, să le export cu denumirea inițială. Și fac asta pentru că pot după aceea ulterior să găsesc mult mai repede fișierul RAW să fac editarea, modificarea. Asta ar putea să fie una dintre scuzele mele. Următoarea opțiune este de video pentru cei care își editează și puțin video în Lightroom. Eu nu fac acest lucru. Următoarea opțiune, File Settings, mi se pare una dintre cele mai importante pentru că aici determin practic odată formatul pe care îl exporti și modul în care el este văzut. Avem ca format JPEG,
PSD-ul pentru Photoshop, TIFF, DNG sau modul original, RAW-ul inițial pe care am lucrat. Am auzit mulți fotografi care profesioniști care îl salvează după ce își fac doar modificări de bază, gen expunere, balans de alb și cam atât, își le exportă în DNG ca backup și șterg RAW-urile. Preferă să aibă un format deschis, cum este DNG-ul și TIFF-ul, decât să aibă un format închis, cum sunt NEF-urile sau cum se numesc RAW-urile fiecarei camere. Este un mod de a gândi. Eu prefer să păstrez fișierele RAW și să export JPEG. Calitatea imaginii 100%, 50%, depinde cu unde vreți să postați fotografia și vă explic și de ce. Și color space-ul. Voi avea un tutorial separat legat de spațiile de culoare, însă pe scurt, spațiul de culoare sRGB este o plajă de, poate fi descris ca o plajă de culori care este mai mică decât Adobe RGB. Practic, ceea ce trebuie să știți că sunt mai multe tonuri de culoare în Adobe RGB decât în sRGB. Însă, ce este de reținut este că toate monitoarele consumer sunt setate pe modul sRGB. Deci, dacă vreți să exportați o fotografie care va ajunge pe internet, este recomandat sau este cel mai bine recomandat să le exportați în sRGB, pentru că modul în care sunt văzute pe un monitor, așa vor fi văzute pe toate celelalte. Dacă pe monitorul tău care este calibrat sau l-ai calibrat într-un anumit fel, îl exporți în Adobe RGB, pe un alt monitor se va vedea diferit. De aceea tot ce este pentru internet este sRGB, simplu și la obiect. Adobe RGB-ul însă nu este inutil. El este bun în cazul în care vreți să exportați fotografii care urmează ulterior să fie printate. Pentru că pe hârtie veți avea mai multe tonuri de culoare. De asemenea, este recomandat ca în aparatul vostru să trageți în Adobe RGB, nu în sRGB. Dacă trageți în sRGB, aveți mai puțină culoare înregistrată. E o idee generală sau o explicație așa mai generică. Puteți să limitați dimensiunea fișierului. Asta poate să fie foarte utilă pentru site-uri, pentru că nu vrei să pui pe site unde ai un giga spațiu de stocare să pui 100 de fotografii care fiecare are 3, 5, 10 mega. Deci puteți să limitați și spațiul fotografiei. Calitatea de la fel va influența dimensiunea fotografiei și dacă vreți să nu puneți cea mai bună calitate pe internet și să nu creați așa o ispită pentru cei care vor să vă fure operele de artă, este de preferat să nu puneți la calitate maximă fotografiile pe internet. Image size. Image size-ul eu îl folosesc strict pentru web. De obicei micșorez fotografiile la 2 megapixel sau la 1 megapixel, 2 megapixel pentru Facebook și site-uri, iar la 1 megapixel dacă vreau anumite fotografii să fie ceva mai mici, să nu aibă foarte multe detalii. 2 megapixel reprezintă un ecran Full HD, aproximativ dimensiunea unui ecran Full HD. Deci 2 megapixel sunt suficienți pentru orice export, pentru Facebook, blog, site și așa mai departe. Dacă totuși vreți să dimensionați, să strângeți dimensiunea fotografiilor, în cazul în care, să zicem, trageți cu un 5D Mark II, care are 24 de megapixeli
și vreți ca fotografiile să le dați unor clienți care probabil le vor printa într-un format maxim de A4, dimensiunea minimă recomandată este de 5 megapixeli. 5 megapixeli sunt mai mult decât suficient pentru orice fel de print, pentru o fotografie gen A4 și puțin mai mare. Deci, aici puteți să vă jucați. Dacă nu ajungeți să printați fotografii care sunt cât Casa Poporului, 5 megapixeli sunt mult, mult, mult peste nevoile oricărui fotograf amator, să zicem. Următorul tab este de output sharpening. Nu bifez asta, de obicei prefer editarea mea. Metadata, prefer să las metadata în conținutul fișierului exportat. Remove location info. N-am GPS pe cameră, deci nu mă interesează. Poate nu vreți de multe ori să apară locația în care ați făcut fotografiile. Poate în casă, la casa voastră de la munte sau nu știu, sau nu vreți să dezvăluiți o locație în care faceți voi fotografii extraordinare. La mine este bifat default, nu știu de ce, dar pentru că eu nu am GPS pe cameră. Ok. Watermark-ul, total împotriva watermark-ului, e o discuție care poate să dureze la infinit. Watermark-ul nu te ajută decât să îți pui numele pe o poză. Nu ajută ca cineva să-ți rețină fotografia. Poate ajută pe cineva să rețină watermark-ul. Dar este și asta o metodă de marketing. Post-processing-ul. În post-processing puteți să alegeți câteva opțiuni în care să vă arate fotografiile după ce sunt exportate sau să le exporte în diferite programe de editare care sunt conectate cu Lightroom-ul. De obicei fac acest lucru când știu că am fotografii în care trebuie să fac ceva retușuri, le trec în Adobe Photoshop. Însă când ai 1000 de fotografii de exportat sau câteva sute, mai bine le export și le iei la mână, să zicem așa, și le treci prin Photoshop manual. Funcția de Photoshop funcționează destul de bine când ai câteva fotografii pe care vrei să le retușezi. Și cam astea sunt taburile de export. Odată ce le-ați completat pe toate, dați export și fotografiile vor fi exportate, bineînțeles, la adresa care ați dorit-o voi inițial. În episoadele următoare, totuși vom vorbi și despre preseturi, dar nu preseturile care sunt de la Lightroom. Vom vorbi despre preseturile care putem să le creăm noi și care să ne ajute la editare. Eu am câteva preseturi făcute, am avut ceva mai multe, însă le-am pierdut întâmplător. Nu știu unde le-am pus sau le-am șters din greșeală. Aceste preseturi te vor ajuta să treci mai repede prin fotografii și să le editezi mult mai repede. Și vom vedea cum le putem crea pentru a ne ușura munca. Sper că tutorialul de astăzi v-a fost de ajutor și că informațiile au fost la nivelul așteptărilor voastre. Dacă aveți întrebări, sugestii sau vreți să vedeți ceva anume, lăsați-mi un mesaj, lăsați-mi un comentariu în zona de comments. Bineînțeles, puțină publicitate nu strică. Nu uitați să dați subscribe la canalul de YouTube. Nu uitați să dați like pe pagina de Facebook, care are link în descriere, și să intrați pe vagabonding.ro, unde avem câteva articole interesante care, din nou, sper să vă placă. Până data viitoare, aici a fost Florin și vă urez toate cele bune.